Salut și bine v-am găsit la un nou videoclip. Astăzi o să vă arăt cum să postați pe YouTube. În primul rând, dați pe YouTube și vedeți camera de sus acolo unde am internetul. Acolo, apăsați pe ea și văd acolo videoclipurile voastre. Apăsați pe un videoclip care vreți să postați. Scrie aici, ce vreți voi. Nu vreți să scrieți. Dați aici, postare și după vedeți dacă poți să postați. Bun. Ăsta a fost videoclipul de azi. Sper că v-a plăcut. Apăsați butonul de like acolo.